lucruri esențiale în alegerea patului potrivit. Îți propunem dimensiunea standard de 1,60 cu 2. În caz că petreci cu iubitul de Valentine's Day, îți prezentăm patul Nirvana cu o tăblie pe măsura lunii îndrăgostiților. El poate ajunge de asemenea până la 2 cu 2. Un bonus suplimentar este lada de depozitare. Esențial pentru a utiliza cât mai mult spațiu. Vă recomandăm patul Nirvana cu un spațiu de depozitare generos, 4 pistoane la ridicare cu suspensie. Foarte ușor de utilizat. Realizat dintr-o stofă impermeabilă premium de cea mai bună calitate, în luna iubirii este perfect acest model pentru voi. Vă așteptăm în showroom-urile noastre din Bulevardul Ghencea Danieli Design și Elite Center, dar și în Ploiești Omnia Center.